Bine ați venit la acest scurt video. Numele meu e Radu Proc și vreau să vă vorbesc despre Forsage, care eu văd ca cea mai bună afacere care a apărut în 2020. Eu am văzut un webinar, o prezentare într-o seară și am și decis în acea seară să mă înscriu. A doua zi m-am înscris și am să vă dau mai multe motive. În primul rând, primul motiv este că se poate începe cu puțini bani. Se poate începe cu $10, este Ethereum, deci este criptomonedă, este ceva digital care va veni și va fi folosită tot mai mult. În al doilea rând, se face un smart contract care va fi depus în blockchain și blockchain știm că este ceva foarte sigur, deci nu avem de-a face cu înșelătorii, cu păcăleli, dispar banii și așa mai departe. Și în al treilea rând, chiar dacă pagina aceasta web care se vede acum, Forsage, va fi închisă, noi avem banii puși în portofelul acesta care se vede aici sus, în dreapta, MetaMask. Haideți să vă arăt cât de rentabil este afacerea. Deci vreau să vă arăt câteva conturi. Deci aici este totul deschis și oricine poate să vadă cine... Bine, nu se vede numele, dar conturile. Putem vede cât a câștigat contul cu tare, contul cu tare, contul cu tare și vă dau câteva exemple să vedeți. Începem cu numărul 1. Deci în contul numărul 1, dacă ne uităm aici, persoana care a deschis afacerea, până acum a primit $110.000. Vedem aici, la ora actuală când fac video, este 19 aprilie. S-au înscris 30.000 de persoane în februarie, martie și aprilie până în 19, 2 luni și aproape 3 săptămâni. Din ăștia 30.000, 21.500 deja au profit. În ultimele 24 de ore s-au înscris 1.770 de persoane. Haideți să intrăm în alte conturi, să vedem și alte exemple. Ăsta a fost cel care a fondat compania. Vă zic de numărul 64, de exemplu. Vedem aici $78.000. Ca să câștigi în 2 luni $78.000, mi se pare ceva extraordinar, care nu puteți zice că nu e o afacere rentabilă. Haideți să mergem la alt cont. 113 a câștigat $31.000. Vedem aici o persoană care a câștigat $11.000. Intrăm aici și vedem 14.936. Aici se câștigă în Ethereum. Uitați, aici a intrat, chiar acum a intrat mesajul că cineva care are ID-ul 3440 a câștigat în momentul acesta 8.85. Cine are ID-ul 29.906, care s-a înscris în ultimele 2 zile, a primit 17,70 și așa mai departe. Putem vedea aici, e deschis pentru ca să vadă oricine și care nu este în afacere, să vadă ce au câștigat alții. Vreau să vă arăt altceva aici despre parteneri. Și anume, când facem click pe parteneri, vedem aici că acest om care are acest cont a înscris 5 parteneri. Aici sus iarăși scrie 5, da? Astea sunt oamenii care el i-a adus în afacere. Și aici îi vedem partenerii. Dacă ne uităm în dreptul fiecăruia, deci din cei 5, 4 au câștigat peste $2.000, adică unul a câștigat $2.000, al patrulea. Ceilalți au câștigat peste $67.000 și unul din ei peste $12.000. Avem un potențial enorm aici. Să aduci 5 persoane într-o afacere și să faci $14.000, aproape 15, că lipsesc 60 ceva de dolari ca să ai o 15.000, mi se pare extraordinar. Din cauza asta vreau să vorbesc cu cât mai mulți, să le arăt ce trebuie făcut, cum să lucrăm și cu videos din YouTube, cum lucrez eu, ca să le prezentăm la oameni această afacere și să putem aduce cât mai mulți în rândul acestora 21.000, deci din 30.000, mai mult de 2/3 deja sunt în profit. Vă invit, luați contact prin e-mail, putem vorbi prin Zoom sau prin Skype și vă dau tot restul de detalii. Vă invit să vedeți și alt video, voi pune linkul în acest video, acolo va fi prezentarea afacerii. Toate cele bune și mult succes în tot ce faceți. La revedere!